Eroul principal e Gabimaru, noi o să-i spunem Capibara. Deci gulul nostru Dead Inside este un asasin de elită din Iwagakura și ultimul deținător al infamului Alias. Odată devenind soțul lui Yui, fiica căpeteniei Iwagakura, acesta decide să plece la pensie și să trăiască o viață normală împreună cu soția lui. Iată așa și strică fetele viața la băieți. Ieri stăteai în bar cu băieții, dar azi speli blidele, fiindcă ea are ciclu. La ultima sa misiune, Gabimaru este trădat și capturat, fiind condamnat să fie executat. Băieții au încercat tot felul de metode pentru a-l executa, precum ar fi masaj la gât cu sabia, bronz natural la soare, îndreptarea picioarelor. Doar uitați-vă ce picioare avea înainte și ce picioare are acum. Nemaipomenit. Totuși apare o fată călău, Yamada Asayemon Sagiri, și îi oferă șansa de a fi iertat de toate crimele săvârșite în tinerețe dacă găsește elixirul vieții. Repet, fetele strică viața. Elixirul vieții este o substanță capabilă de a oferi viață veșnică celui care o consumă, dar aceasta se află pe o insulă blestemată, de unde încă nimeni nu a venit treaz acasă, adică viu acasă. În cele din urmă, un grup de criminali este trimis pe insulă, fiecare dintre ei fiind însoțit de către un călău. Cel care găsește elixirul și îl aduce înapoi va fi scutit de moarte. Pe drum spre insulă, mulți criminali au scăpat de concurenții lor prin diferite trucuri magice, în fine ajungând către insulă doar câțiva dintre ei. Iată și personajele ajunse. Băițelul cu samuraiul, Capibara cu Sagiri, bossul bandiților și Fraisu, un băiat care de fapt e fată cu acest tip, curva cu orbul, roșcatul cu titanul și tocilarul cu Izuriha, la care se mai alătură încă un tip. Se vede că e în plus. Desigur mai erau câteva personaje, dar ele mor încă la început, așa că nu văd niciun rost de a le caracteriza. Ajungi pe insulă în locuri diferite, aceștia încep a scăpa de parteneri. Orbul este sedus de curvă doar pentru a-i pune mâna pe pensie, însă el își dă seama de planul ei malefic și o nimicește. Sigma, ce pot spune. Un alt moment interesant se întâmplă cu roșcatul, care este mâncat de titan. La fel, Yuzuriha îl ucide pe omuleanul ăsta și se alătură tocilarului cu Genji. Între timp, Capibara decide să scape de Sagiri. Apropo, o decizie destul de corectă. Dar își amintește de soția lui și se răzgândește, după care aceștia sunt atacați de niște creaturi hibrid, pești cu corp de om, albine cu fața mea și multe alte chestii ciudate. Mai pe scurt începe un masacru în care omuleții se confruntă cu o totalitate de monștri. Nu mai rău ca luptele boschetarilor de sub fereastra mea. Neapărat uitați-vă. După luptă, Gabimaru și Sagiri se întâlnesc cu Yuzuriha, Tocilaru și Genji, iar Yuzuriha le propune un alianț, de dorit unul cât mai aproape. Și că în echipă va fi mai ușor de obținut elixirul, așa că de ce nu? În același timp, Sagiri cade în hibernare, iar scena se mută către doi frați gangsteri. Acolo ni se vorbește despre copilăria lor grea, la care pe fond se mai adaugă și o luptă cu câteva creaturi. Unul dintre frați e prins, fiindcă are părul prea lung, dar la noi în sat cu așa păr nu se umblă, e periculos. Însă Fraisu-i vine în ajutor și aceștia scapă de creaturi. Revenim înapoi la Sagiri, care este obligată de către Genji de a reveni înapoi acasă, în Konoha. La ce ea spune că nu vrea, aici e mai bine, și brusc scena se schimbă în largul mării, unde afroamericanul, care de fapt e fată, se plimbă cu călăul său prin apă, încercând să ajungă înapoi în sat. Dar apare Kraken și le strică veselia, după care ambii cu low HP ajung înapoi pe insulă. Dimineața Genji îi repetă lui Sagiri să plece acasă, dar ea iarăși refuză. Așa că Genji decide să-i arate cine-i tata aici. Dar nu îi se primește, apare titanul și îl scutește pe Genji de 5 kg. Sagiri plânge că Genji moare, dar Gabimaru sare împotriva titanului și înțelege că titanul e prea puternic pentru el. Așa că cere ajutor de la Yuzuriha, dar în afară de ajutor moral acesta nu primește nimic. Repet, fetele strică viața. Capibara încearcă mai multe metode pentru a-l doborî, dar fără succes. Titanul are doar un punct slab și el e aici. Între timp, Sagiri decide să-l ajute pe Gabimaru și vine în ajutor, îl așează pe titan și țintește în locul slab, dar titanul sare. Albi! În sfârșit, Gabimaru decide să-și folosească focul și împreună cu Sagiri scapă de titan.
Scena iarăși se mută către frații gangsteri, unde aceștia văd doi tenseni. Opa, stupați ochii, vă interzic să priviți așa ceva. Tensenii nu sunt bucuroși de deranj, așa că unul dintre ei își schimbă repejor genderul și sare în luptă. După care cei doi frați sunt aruncați în fântână. Nu vă temeți, ei nu mor. Așadar, aici video se termină și în caz că vreți a doua parte, hai să strângem 500 de like și 100 de comentarii de la utilizatori diferiți. Am fost eu, Vladis, bye bye!